Salutare tuturor și bine v-am găsit la un episod din Minecraft. Astăzi o să fac o lume nouă pe survival. Hai să o numim lumea... Stai puțin. Lumea lui Robert. Ok, survival, dificultate normală, create the world. Deci n-am mai filmat de mult. Hai puțin să dau eu pe pauză. Gata, am revenit. Scuzați-mă pentru textura asta. Asta mi-au dat-o ăștia. Și n-am ce să fac. Deci hai să începem să tăiem lemne ca tot timpul. Să ne facem și o casă. Să găsim și diamante, dar e foarte greu. Niște bețe. Crafting table. Hai așa. Hai ne facem o sabie. Scuzați-mă că se descarcă bateria. Stai că o să dau eu pe pauză. Gata băieți, am scăpat. Cred. Să nu mai țipe căcatul ăsta de câine. Mă nervează deja. De bărciud. Hai mă să luăm. Nu o să filmăm mult, o să vină și un episod special. Ăla de o oră o să dureze, dar trebuie să vorbesc cu ea de la YouTube, să facem un live stream pe Minecraft și alte jocuri, cum ar fi CSL Racing 2, o să mai instalez eu jocuri și o să vedem ce nu mai jucăm. Acum o să filmez și pe laptop, dar nu știu când filmez. Hai că vă curăm mulțile. Așa. Bun. Și trebuie să găsesc pietre cu pește. Oi, mai dai. Mi-e foame, văd. O să jucăm noi pe Peaceful, că mie nu prea-mi place să mă joc așa. Mai bine pe Peaceful, că așa mă jocam și înainte când filmam. Ca să nu apară prost în așa. Ok. Hai, nu încoace, că te violez. What faceți într-un... Holy fuck! Carambis! Puța mea. Hai să fac un pat. Și atâta. Bun, mă. Bine, asta e de 3 minute, bun. O să filmăm până pe la 7 minute, așa. Să fie. Poate găsim și un sat. De ciuperci. Astea pe anuclori. Porcușori, căcați. Peștera, hai că nu se iau pietre. Spune piatră. Normal de diorit. Căcat de diorită. E 12, parcă. O să ajung pe una. Așa un tornacou. O să fac și o promovare prietenului meu, eu Bogdan și pun care are 38 de abonați. Adică putem să facem acum, dar nu prea am eu chef să facem acum promovări. 4 minute. Nu o să facem multe chestii în ăsta, că ne facem o nouă lume pe survival și...
Pentru pentru aia îmi spune că e plin. Mamă, 20 de cobblestone, mamă mea. Un furnace. Și o sabie. Bun, mai rămân cu multe. Am cap de piatră și sabie. Bun, așa, așa, așa. Tu stai aici. Aici e sabia și aici asta, bun. Așa, bum, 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 bum. Sper că v-a plăcut episodul, nu uitați să lăsați un like și să vă abonați. Bine, pa, pa!